Salutare YouTube și bine v-am regăsit la un nou vlog, fraților. Astăzi suntem cu sormea pe zonă, pe spate, ca manianiștii. Zici că acum te trezești și uite. Păi acum ridicăm. Fraților, după cum ați văzut și în titlu, astăzi facem challenge pe 3000 de lei. Avem aici banii, uitați, sunt normali, nu sunt fachie, nu sunt... Ia uitați. Da, nu sunt fake, nu sunt așa, sunt tot aici 3000 de lei, 30 de milioane lei vechi. Fraților, deci dacă vă place challenge-ul ăsta și vreți să vedeți în continuare challenge-uri din astea cu bani la bătaie, da, cu chestii din astea trăznite, că știți că nouă ne mai vin așa câteodată, rupeți butonul ăla de like acum și vreau să vă abonați, fraților, fiindcă foarte multă lume se uită la videoclipurile mele și nu s-a abonat, apăsați acolo clopoțelul ca să vă trimit tot un notificat când facem live și dați chiar acolo, rupeți share-ul și un com să puneți o idee de videoclip ce mai vreți în continuare. Hai să trecem. Și astăzi m-am gândit să vedem cum facem un vlog de ăsta, să vedem dacă mi-a sor mea bani. Am să-i dau câte 100 de lei la fiecare întrebare pe care o pun și răspunde corect, da? Începem cu prima întrebare? Hai, sormei, ești pregătit să dai bani? Da. Ce crede că-ți pun mâna, niciodată? Hai, gay! Începe că sunt bine. Prima întrebare, ia uite, 100 de lei de studiu la fiecare. Miros urât. Miros urât? Da. Bă, mi-mi plac cu miros nouă bani, uite. Miros e și băiat. Așa, câte clase am eu pe diplomă? 12. A, încep urmă așa ușor, ia uite, să urmă, da. Bă, dă 100. Uite cum. În vlogul ăsta rămân fără bani. Încă 100 sorme, da? Deci de aici iau. Sormea i-a pus acolo, pe acolo bani. Ține-i mă să... Nu, că de coronavirus, nu știu. De coronavirus nu-i ții? Așa, următoarea întrebare e întrebătoare. Auzi. Dar nu știu dacă să supun pe asta. Auzi. Când am fost eu prima dată și prima dată la mare, cât ai avea? Păi... 2800. Da. Bă, ce dracu la taia bani. Dacă nu știi gata, tot pe tot mă trimit de lei. Care e mâncarea mea preferată? Uite, o întrebare de asta banală. Ia știi care e mâncarea preferată? Hai, chiar de asta e basic, așa nu e mare chestie. Că tot pe info. Haha, du-te, lasă-mă de cu. Asta mi-a toți bani. Care e... Hai să-ți mai pun una, dacă tot suntem la întrebările astea banale. Care e... Bă, bă, tot s-ar putea să știi. Care e băutura mea alcoolică preferată? Bea. No! Ha ha ha! Din care? Ăla, Jack Daniels. Eee, du, da, și frate! Și mai luam eu și mai deam așa cât un păhărel seara. Păi, bei bere mai des, asta înseamnă că mi se pare că e mai des, mai des o că... dată la o lună, știi? Păi, dar nu contează. Păi aia e. Mă rog, mai las așa. La câte echipe de fotbal am jucat eu? Pentru ăștia o să dă-l iau, uite, că l-au pe Caragiale, să cum îl cheamă. O vlai cu ce dracu Caragiale? Am jucat odată la Tudor. Nu-mi place. Nu-mi place jocul ăsta, că sunt întrebări prea ușoare, asta le știe. Că sunt întrebări personale despre mine și ea e tot tipul cu mine. Încă 100 de lei, da? Gândește-te bine, dinăuntru sufletului să fie. Până în ce clasă mi-a plăcut mie să mă duc la școală? Până în clasa 8-a. Bă, lasă-mă, dracu, du-te, bă, lasă-mă, pace. Ba nu, nu! Da, hai că ți-i dăzui ce mai, până la 7, dar hai, lasă așa. Până la 7? Da, până la 7. Bă, dacă... Înseamnă că ai fost un copil. Cât bani îmi luați? Îmi luați mai mult de 500 de lei, a? Bă, dar luați ceva. Încă 100, mamă, mă chelești asta de bani. Deci pe ăștia, de gen 100 îi punem aici, da, pe ăștia nu mai câștigă, nu are cum să-i câștige, pe ăștia 100 îi punem aici pe masă, da? Dar nu exact, dacă să care nu să văd, da. La sfârșit o să vă arătăm cât a câștigat și cât a pierdut, da? Când am jucat ultima dată fotbal? Ne-am acum, păi când? Păi nu mai știu data exactă, da. Păi trebuie să spui, ai zi aproximativ. O dată așa aproximativ aia. Și eu spun eu 5 zile, 5 plus sau minus, dacă e corect chiar. 200? Nu. Păi de unde știu că... Păi ai fost cu mine. De unde știu că nu mă minți dacă eu... Păi ai fost cu mine. Nu știu data exactă, păi stai puțin, păi dacă nu știu data... Hai, zăci pe 25. Zăi 28. 26, 6 și noi a fost... Știi când am fost? Nu, adică înainte de 20, fiindcă Magne a plecat pe 20 ceva, mai știi. A doua întrebare, hai că asta e ușoară, e chiar cea mai ușoară întrebare, cred că de tot ăsta. Care e jocul meu preferat? Fortnite. Ah, ia-i de aici. Mamă, băgai care în el de vlog. Tot viitoare fac invers. Să vedem dacă știi atâtea lucruri despre mine cum știu eu. Vrei să-mi dai bani?
Poate. A? Mamă, îi recuperez băieți? Mai vedem dacă știi, ai, că recuperez, recuperez. Mai vedem. La câți 3 ani mi-am luat eu permisul? Hai că pasta sigur o încurcă, fiți antenă, o încurcă sigur pasta, fiți antenă băieți. Stai puțin să mă gândesc, la 19. Tu firea ai, tu unde bună să fii ce ești. Eu credeam că zice la 18, dar a trecut de 19 până mi l-am luat. Bă, dacă 200 de lei, dacă două întrebări greșiși. Care era materia mea preferată la școală? Pentru 100 de lei, pentru 100 de lei. Sportul. Materie. Păi și materie. Sportul e materie. Ce faci? Păi și ce te faci de râs? Păi sportul e materie. Dar ce? Materie română, geografie, matematică, fizică. Nici informatica nu e materie. Că nu se predă. Sau poate să predă la păi informatică. Păi și atunci care? Ia spune, să vedem care este de română. Matematica îmi plăcea. Matematica. Da, a fost singura... Da, mă, până... Păi până în clasa 4 matematica a fost aia. După aia nu mi-a plăcut niciuna. Am văzut la școală că trebuia. Bă, deci trebuie să mergem la școală să învățat eu. Acum asta am făcut eu că am fost prost. Deci nu trebuie să fac așa. Nu încurajez pe nimeni să fac asta, ca să știți. Întrebarea aia, nu mai știu ce întrebare e, dar pentru încă 100 de lei, mai avem aici, mai avem ceva, mai vedem. Care e serialul meu preferat? Hai, dă-o dracu dacă nu știi. Ca mine aș cura. Ai, cu asta nu știi, e posibil să-mi spui, fii la antenă, că asta e întrebare capcană. Care e ultimul serial la care mă uit? În prezent. Miroasă bani, nu, Lucifer. Păi de serialul ăla nici n-am auzit, frate. Lucifer, cum ne-am auzit de Lucifer? N-am auzit. Păi da, vezi dacă nu știi. Altă întrebare, încă 100 de lei. Miroase-i, miroase-i. Cu corona pe la bot. Corona pe la bot. Ce rasă de câine a fost primul meu animal de companie? Gen, care, gen animalul meu de companie care a fost câine, ce rasă era? Așa, vă deformăm întrebarea pentru 100 de lei, că n-am făcut bine. Bine? O bita a fost primul pe care l-am avut. Ia uite, uite cât a pierdut ție antenă. Băi! A pierdut ceva. Da, și câștigat o grămadă. Gen, adică pentru ea challenge-ul ăsta era nu pierd nimic, știi ce zic? Doar câștig. Așa, erai și tu acolo la răspunsul întrebării aceea, da? Unde a fost cea mai plăcută experiență din ultimii mei 3 ani? Ultimii 3 ani? Da. Bă, vedeți că nu sunt fani, nu sunt, adică sunt fani. La Radovan? Păi m-am dus în pădure, cum dracu să fie aia, e o pădure oarecare, am mai fost direct în pădure. La delfinariu, în Constanța. Ea, a fost cea mai șmecheră experiență să mor, deci dacă vreți să vă duceți la delfinariu în Constanța, vă recomand, e foarte rău. Bine, pentru mine că n-am mai avut, a fost urât, îți dai seama. Cioban, încă 100 de lei. Bă, dar mai sunt, bă. Încep să cam pierd, că dau mai greu acum, atent. Păi eu lași tu ușor acum, cum vrei. Dau de-astea ca să mai pierdă din bani. Păi, pentru că știi că nu știu. Care e cel mai iubit animal al meu din ultimii 2 ani? Păi am pus o cacară pe asta, în antenă. Eu zic că nu ghicește. Hai mă, să-l zic. Băi, dacă am văzut așa cea... Iai, dar mi-ai pus ei de mult acolo. Te cam băgat să-i mai... Cam băgai mai acolo, cred că sunt mai mulți aici, te iubiți mai mulți. Dar totuși, că știi ce vrei să-ți fac acum. Bă, dar ce miros așa bine banii ăștia, nu știu de ce. De la bancomat? Nu, că nu sunt de la bancomat, sunt de la exchange. Bă, fiți atentă, știți cum facem băieți? Că nu m-am bani să moară beta, gen, adică m-am bani și mai sunt prea mulți ca să-i dau cât o sută și să-mi deja să lungește videoclipul ăsta prea mult, toți banii ăștia care sunt aici, da? O să-i pun o întrebare foarte grea, dau gen 26 să ghicești, da? Așa, bă. Câți bani m-a costat pe mine setup-ul, gen PC-ul cu totul și cu toate perifericele și cu mousepad-ul și cu monitorul și așa, zâmi așa în jur. Cam cât a costat. Deci 4. Păi, ai două variante de răspuns. Păi nu le foca așa. Gândește-te acolo, zici și zici, hai. În jur de 25 de milioane. Nu, mai o variantă. Ultima șansă. 30. Ești aproape, dar nu e. 35-36 pe acolo. Lor, am pierdut ultimii bani. Am făcut chestia asta să pun banii ăștia ultimii la bătaie, fiindcă nu puteam să ținem videoclipul ăsta, că era să lungea prea rău și nu ne permiteam, nu vreau să o plictisesc și chestii din astea. Dar hai să vedem cât a câștigat. Ia să vedem cât a câștigat, să urmea, ia uitați ce am aici.
O ia pe toți am pierdut. Poștea pe toți a pierdut și poștea pe toți a câștigat. Deci, bă, dar e ceva aici. Ia, urmări. Nu mai știu cât ai câștigat asta. 10 milioane. 10 milioane de, mamă, pierduți 20. A câștigat de 1000 de lei. Și o mi-am recuperat, să zicem așa, de glume, am recuperat 2000 de lei aici. Fraților, cam asta a fost videoclipul, dacă v-a plăcut nu uitați să rupeți butonul ăla de like acolo să faceți mai multe dacă mai vreți vloguri din astea și challenge-uri. În continuare, nu uitați să dați subscribe cei care sunteți noi, că mă ajută foarte mult, fraților, să creșteți și noi canalul, să urcăm sus de tot. Să dați și pe plusul pe ăla acolo, să vă primiți notificare când postăm un videoclip pe canal, să activați toate notificările, dar nu uitați să dați subscribe și prietenii voștri. Eu am fost Rusty, am fost Orm, eu nu mai am fost, am papa, am papa.